Bine v-am găsit! Astăzi vom face un desert la pahar, un desert de vară, răcoros, dietetic, de post vegan, o rețetă simplă și delicioasă, care nu conține gluten și nu conține zahăr. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere, atingeți acolo unde scrie mai multe sau altele și le voi aminti și în acest video. Într-o tigaie antiaderentă sau puteți folosi un vas cu fundul mai gros, am adăugat 300 de ml de lapte vegetal, eu am folosit de cocos și am adăugat peste 20 de grame de făină de ovăz, de fapt fulgi de ovăz mărunțiți. Am adăugat și o lingură de îndulcitor stevia lichidă și 60 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia și am amestecat așa cum s-a văzut, deci am fiert pe foc mediu până când s-a îngroșat compoziția, iar apoi am adăugat ciocolata și am lăsat doar până s-a topit ciocolata, apoi am oprit focul și am transferat compoziția într-un bol. Și am mai lăsat-o puțin să se răcească. Am acoperit-o puțin cu un șervețel și am lăsat-o să se răcească. Când această compoziție s-a răcit, am pregătit un poș din acesta de bucătărie cu un dui normal sau oricare dui puteți să puneți în vârf. Nu are o atât de mare importanță. Și am pus compoziția aceasta pe care am făcut-o cu ciocolată. Într-un alt poș voi pune frișca vegetală. O am aici deja bătută, 200 de ml de frișcă lichidă. Dacă folosiți din comerț, uitați-vă pe etichetă să fie fără grăsimi hidrogenate. Dacă nu vreți să folosiți din comerț, o să vă las sus în dreapta și jos în descriere o rețetă de frișcă făcută în casă. Dacă vi se pare prea complicată acea rețetă, puteți să folosiți o cremă de cocos, doar partea tare, dar cred că va fi nevoie de mai mult de 200 de grame. Cred că 400 de grame de cremă de cocos, partea tare, pe care o lăsați la frigider, colectați doar partea tare și apoi o bateți cu un mixer împreună cu un îndulcitor la alegere și după gust. Deci am pus și frișca în poș. La poș am pus un dui din acela stelat și am început să pun crema de ciocolată în două pahare. Eu am folosit două pahare de 300 de ml, dar puteți folosi pahare mai mici ca să faceți mai multe porții. Am adăugat în pahare și orez expandat. Orezul expandat este un aliment sănătos pentru că este un orez integral care este umflat, să zic așa, deci nu este nimic altceva adăugat în el. Deci am folosit pentru această rețetă 20 de grame de orez expandat. Am pus cam jumătate din el în cele două pahare, 10 grame, câte 5 grame în fiecare pahar. Am pus frișcă. Apoi am pus din nou această compoziție pe care am făcut-o cu ciocolată. Încercați să împărțiți compoziția în două. Eu am pus mai mult la început și mai puțin acum. Apoi la fel voi pune orez din acesta expandat în ambele pahare și, bineînțeles, voi continua cu restul de frișcă vegetală bătută.
Așa cum v-am spus, puteți să faceți 4 porții mai mici, dacă doriți, în niște recipiente sau pahare mai mici. Și pentru decor am folosit 2 cireșe din acestea confiate. Aceste cireșe de obicei eu le folosesc doar pentru decor, eu nu le consum pentru că sunt foarte dulci. Vom da acest desert la rece, pentru o oră, 2 sau chiar peste noapte și apoi putem să-l servim. Este un desert delicios, puțin mai dietetic, pe care vi-l recomand. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!